Rata șomajului la nivel județean a înregistrat o creștere de 0,04 puncte procentuale. Cei mai mulți dintre șomeri provin din mediul rural și sunt neindemnizați. Șomerii cu nivel de instruire gimnazială au ponderea cea mai mare în totalul șomerilor înregistrați în evidențele AJFM Olt, urmați de șomerii cu nivel de instruire primar și fără studii, apoi de cei cu nivel de instruire profesional și cei cu nivel de instruire liceal. La sfârșitul lunii iulie 2024, în evidențele Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Olt, erau înregistrat 7.368 de șomeri, din care 3.249 femei, rata șomajului fiind de 5,51%. Comparativ cu luna precedentă, când rata șomajului a fost de 5,47%, în această lună acest indicator a înregistrat o creștere de 0,04 puncte procentuale. Din totalul de 7.368 de persoane înregistrate în evidențele Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Olt, 1.019 erau beneficiari de indemnizație de șomaj, iar 6.349 erau șomeri neindemnizați. În ceea ce privește mediul de rezidență, 6.143 șomeri provin din mediul rural și 1.225 sunt din mediul urban. Structura șomerilor înregistrați pe nivel de ocupabilitate, stabilit prin profilare, se prezintă astfel: 2585 de persoane foarte greu ocupabile, 3374 greu ocupabile, 1284 mediu ocupabile, iar 125 sunt persoane ușor ocupabile. Încadrarea într-o categorie de ocupabilitate se realizează ca urmare a activității de profilare a persoanelor înregistrate în evidențele AJFM.